Înghețaseră din cauza unui vânt și a unui nor. Acum s-a încălzit vremea, au început din nou să zboare. Asta cred că este ultima ieșire înainte de începutul iernii. Aici și rândul de jos. Rândul de sus ieșise un pic mai devreme. Numai că a intrat soarele în nori și toate căzuseră jos. Noroc că a ieșit iar soarele din nori, pentru că altfel era problemă. Deci toate ar fi murit. Stupii am lăsat deja undeva pe 6 rame, media. Așteptăm să vedem cum va fi iarna. În continuare o grămadă de viespi. Nici acum n-am reușit să scăpăm de ele. Deși ar fi trebuit. O să le pun cam peste 2-3 săptămâni o pâslă. Acum i-am tot cu folie. Deci, pe partea asta, uite, asta de exemplu e foarte mică. E strânsă doar pe 5 rame. O să întorc, deci în partea asta o să întorc folia așa și o să pun pâsla deasupra, cam atât. Îi las să-și facă zborul ăsta de curățire, că nu se știe când va mai fi vremea favorabilă. Ar mai trebui făcut un tratament. Da. Nu am prins deloc temperatură de 20 de grade. Sunt în ghem majoritatea și nu are sens. Pentru că le-aș face mai mult rău cu tratamentul ăsta. S-o schimba ceva în noiembrie. Numai bine!